Bună, dragii mei prieteni! Bine v-am găsit la o nouă rețetă! Astăzi vreau să vă prezint prăjitura biscuit. Nu știu dacă ați mai auzit, dar o să vedeți. Rămâneți până la sfârșit și o să vedeți cum o să procedez. Și avem nevoie de biscuiți ca și cremă. Avem nevoie de 4 ouă mari. Avem nevoie de jumătate de praf de copt, de zahăr, de vanilie și 100 și ceva de făină. Așa, și începem prin a bate cele 4 ouă întregi. Adăugăm puțină sare, un praf de sare. Acum punem zahărul în ploaie. Ouăle s-au bătut foarte bine. Acum vom pune făina. Și jumătate de pachet de praf de copt. Și cernem. Acum vom amesteca. Am pregătit o tavă cu hârtie de copt. Cuptorul trebuie să fie preîncălzit la 180 de grade. Ingredientele o să vă las în descrierea filmului. Punem și vanilie. Vom face un blat pe care va trebui să-l tăiem în două. Eu am avut 4 ouă foarte mari, dar dacă aveți ouă mici, puneți 5 ouă. Compoziția este gata. Acum golim compoziția în tavă. Aranjăm. Și o punem la cuptor în jur de 30 de minute. Acum la cuptor. Acum cât se coace blatul nostru în cuptor, pregătim crema. Și avem nevoie de aproximativ 350-380 de grame de biscuiți sfărâmați mai mare. Și avem câțiva foarte fin mărunțiți pentru decor la sfârșit, în care vom pune 250 de mililitri de lapte fierbinte. Colim peste biscuiți. Acum vom pune 50 de grame de cacao. ...160 de mililitri de unt topit și răcit și 120 de grame de zahăr. Eu am zahăr brun, dar puteți să folosiți și zahăr alb la fel de bine. Și amestecăm foarte bine biscuiții cu restul ingredientelor.
Și aceasta va fi umplutura pentru prăjitura noastră. Scrieți-mi în comentarii de unde mă urmăriți și dacă ați făcut prăjitura biscuit până în momentul acesta. Este o cremă delicioasă, o prăjitură foarte bună. Aceasta este crema noastră de biscuit, foarte, foarte delicioasă. Și o punem deoparte până când se răcește blatul, până îl tăiem în două. Mai avem nevoie peste blat, peste partea de blat deasupra, vom bate 200 de frișcă rece și cu 100 de ciocolată topită și răcită și, bineînțeles, biscuit pentru decor, dar aceasta mai târziu. Acum lăsăm totul la răcit. Dragii mei, blatul s-a răcit, l-am tăiat în două și acum vom umple. Avem aici crema de biscuiți, cea mai bună cremă de biscuiți pe care ați mâncat-o vreodată. Încercați rețeta cu mare încredere. Acum vom așeza crema peste blat. Am tăiat blatul în două și așezăm crema peste tot uniform. După cum vedeți, avem o cremă foarte densă, într-un strat destul de gros, dar așa trebuie să fie. După cum vedeți, se așează foarte bine, foarte repede, foarte ușor. Și se prepară foarte, foarte repede. În câteva minute facem crema. Acum punem cealaltă jumătate de blat peste. Apăsăm fără probleme. Punem puțin deoparte. Acum vom bate frișca. Și avem 200 de ml de frișcă rece până se îngroașă. După care vom adăuga ciocolata topită și răcită. Frișca s-a bătut. Acum vom adăuga ciocolata toată odată și vom mai mixa încă puțin. 100 de grame de ciocolată neagră topită la microunde și să fie rece. Am pus și ciocolata și acum vom mai mixa pentru câteva minute, nu foarte mult, până încorporăm ciocolata în frișcă. Am încorporat ciocolata în frișcă. Așa arată crema noastră de frișcă și ciocolată topită, foarte, foarte bună, pe care o vom pune într-un poș. Și cu această cremă vom orna prăjitura noastră deasupra blatului. Avem și crema de frișcă. Și acum vom orna deasupra. Am ornat prăjitura noastră cu frișcă și cu ciocolată, iar acum vom pune biscuiți sfărâmați pe toată suprafața. Și aceasta este prăjitura noastră
deosebită biscuit. Încercați rețeta și scrieți în comentarii cât de bună poate să fie această prăjitură. Acum la rece pentru câteva ore și o să vă arăt și secțiune după ce se înmoaie foile și totul este perfect pentru mâncat. Revin în curând. Dragi prieteni, am revenit cu prăjitura noastră biscuit, care arată extraordinar și este delicioasă. Și arată. Am ținut-o câteva ore la rece ca să se înmoaie blaturile. Și acum să vă arăt o secțiune, să vedeți și interiorul mai bine. Încercați acest deliciu, o prăjitură ieftină și delicioasă. Deci foarte, foarte faină pentru orice fel de eveniment. Să vedem și cum este, ce gustare. Un deliciu în adevăratul sens al cuvântului. Într-adevăr, este foarte bună. Mulțumesc că ați stat cu mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la următorul video, eu vă spun toate cele bune!